Bună, sunt Ioana. Astăzi m-am gândit să fac un fel de Get Ready With Me, My Daily Makeup Routine, care se traduce prin mă filmez în timp ce mă machiez și exact asta am făcut. Warning, this is not a tutorial. E pur și simplu felul în care mă machiez eu on a daily basis. Am să încep prin a-mi prinde părul cu două clămițe ca să nu îl umplu cu fond de ten sau concealer. Și cu puțin balsam de buze, pentru că mi se crapă buzele din cauza frigului. Ok. Primul pas al meu întotdeauna este să aplic fond de ten și momentan folosesc fond de ten Inuskin din gama The One de la Oriflame. Este unul dintre fondurile mele de ten preferate. I-am făcut și review pe blog și am să las linkul în articol. Iar pensula pe care o folosesc este de la EcoTools, se numește Custom Coverage Buffing. Îmi place destul de mult, însă mă așteptam să fie un pic mai fină, dar merge și așa, adică e fină, doar că nu la fel de fină ca cele de la Real Techniques, de exemplu. În general încep să aplic fondul de ten pe frunte și pe nas și pe bărbie, adică în zona T, iar apoi continui către exteriorul feței. Și îmi place foarte mult să take my time atunci când vine vorba de fondul de ten, pentru că nu vreau să rămân cu urme neacoperite, cu dungi sau linii sau nu mai știu eu ce. Unul din motivele pentru care îmi place foarte mult fondul ăsta de ten e că nuanța mi se potrivește perfect și nu e nevoie să o trag foarte mult înspre gât. După ce simt că am terminat cu partea de fond de ten, trec la concealer și folosesc Esther Skin Match în nuanța Ivory, cred că e cea mai deschisă nuanța lor, e sub formă de creion și îl aplic în zona ochilor, așa, pe lateralele nasului un pic și pe bărbie, tot așa din cauza frigului încep să mă transform și devin așa rosy în anumite locuri. Și eu folosesc de aceeași pensulă. Îmi place să găsesc utilități diferite pensulelor. Yeah. Pasul următor este să folosesc iluminator, adică fardul meu metalic, Full Metal Shadow. Îmi place să iau din recipient și să aplic direct pe pensulă, după care să pun pe pomeți. Îmi place foarte, foarte mult fardul ăsta ca iluminator. Schimbă total aspectul feței. Primul pas este să aplic un primer și folosesc MAC Paint Pot în nuanța Soft Ochre. Îmi place super mult chestia asta. Pe lângă textura foarte fină și ușor de folosit, îmi place că nuanța îmi acoperă foarte bine roșața specifică pleoapelor. Și aplic puțin și pe pleoapa inferioară. Dar pentru că mi se pare că în felul ăsta lucrurile stau mai bine închegate și arăt mai ok pe parcursul zilei. Next step este să-mi fac sprâncenele și am să folosesc un baton de ceară Fixing Brow Wax de la Catrice. E super ușor de folosit
pur și simplu le întind pe sprâncene, în felul ăsta le ordonez pe firele de sprâncene în aceeași direcție. Și e și o bună bază pentru fardul care urmează să fie aplicat, pentru că rezistă mai mult și culoarea e un pic mai intensă. Să folosesc un fard, de obicei folosesc un fard din paleta L'Oreal, la palet Nude. E nuanța asta care e Nameless, e un maro cu minte, nu foarte ashy, nu foarte roșiatic, genul de culoare naturală care se potrivește perfect în zona asta. Și așa să fac sprâncenele. Nu îmi place să aplic foarte mult produs, nu îmi place să le definesc extraordinar, nu îmi plac sprâncenele overdone, îmi place să fie îngrijite, să aibă un aspect îngrijit și o formă definită, dar nu să nu fie overdone. Următorul pas este să aplic un fard și folosesc On and On Bronze de la Maybelline Color Tattoo. E o nuanță foarte frumoasă care cred că se potrivește oricui, dar mie îmi place super mult cum îmi stă cu nuanța asta. E așa genul de culoare barely there, dar care se vede foarte frumos în lumină. Iar pentru mine e mai mult decât suficient. Și o aplic pe pleoapa mobilă, nu urc foarte mult, nici nu ies foarte mult în colțul extern, e pur și simplu o aplic acolo și atât. După ce am făcut treaba asta, am să trec la dermatograf. Folosesc un dermatograf negru de la FM, Long Lasting Automatic Eye Pencil, pe care îl pun foarte aproape de linia genelor și de asta arăt de parcă îmi bag creionul în ochi. Only I'm not. Cu cât îl aplic mai aproape de linia genelor, cu atât riscul de a greși și de a da pe lângă este mai mic. Iar apoi folosesc o pensulă foarte faină de la EcoTools. E o pensulă cu două capete, Smudge and Blend. Și am să folosesc smudge-ul, e o pensuliță din asta foarte scurtă și foarte deasă, ca să întind tot dermatograful ăsta pe pleoapă. Și îl urc puțin în colțul extern al ochiului, într-un fel de cat eye. E foarte messy, adică aspectul final este unul de nu neapărat neîngrijit, dar pe acolo. Și cred că de asta îmi și place foarte mult, că it's ok. Iar ultima parte este să aplic un dermatograf în culoarea pielii de la Inglot, este nuanța 05 și aplic pe linia apei. Mi se pare că deschide foarte mult privirea. Pasul ăsta eu am ochii mici și mereu am căutat metode de a face să pară mai mari. Și rimel. Folosesc L'Oreal Volumissime, e unul dintre produsele mele preferate, am scris despre el și pe blog, o să las link-ul în articol către review. Și folosesc între 2 și 4 straturi în funcție de chef și de cât suportă genele mele. În unele zile se comportă frumos, în altele nu, dar în general îmi place să aplic foarte mult rimel. Am să iau pensula asta de smudge și cu produsul care a rămas pe ea am să aplic aici un pic, pleoapa inferioară. Următorul pas este să iau o pensulă curată și pufoasă. Am să folosesc buffing brush-ul de la Real Techniques și am să băfuiesc
tenul în caz că, nu știu, am mai picat ceva sau am omis niște linii, ceva. Și am să folosesc o pudră bronzantă pe post de blush. Fac chestia asta foarte des. Se folosesc una de la Essence Sun Club, Nansa Santen. Mi se pare că se potrivește foarte bine culoarea asta. Sunt foarte atrasă de ea și nu folosesc blush sau... Bine, ăsta e blushul meu, de fapt. Pudra. Iar apoi, la final, ca să nu arăt ca un disco ball, folosesc în zona T o pudră. Aceasta este de la Ben Nye, Banana Powder. E cea pe care o țin în sertar. Iar când efectul ei dispare, o folosesc pe cea de la Benefit Professional. Și gata! Sper că ți-a plăcut acest clip. Dacă da, nu uita să dai like și subscribe canalului meu. Voi încerca să postez o dată pe săptămână câte un clip nou până când mă prind exact cum stă treaba asta cu filmatul. So far I like it. Dacă ai întrebări legate de produse, nu ezita să le lași în căsuța de comentarii și voi reveni cu un răspuns. Dacă ai sugestii de videouri viitoare, iarăși nu ezita să le lași în căsuța de comentarii. Le primesc cu mare drag. Bye!